Mingi noi, după 7 game-uri jucate, mingi noi pentru Christina McHale și acest avantaj de apărare. Un punct scrâșnit al lui Wozniacki. Parcă ar juca două fete din Spania. Fie periculoasă. Și-a deschis unghiul Christina McHale. Superb unghi. Și joacă în terenul liber, care încearcă cu de aici. Iar dacă ai o jucătoare intuitivă în față, punctul nu s-a încheiat. A jucat curat, sincer, și a deschis terenul, a jucat în terenul liber. Nu a fost un smash ușor. Din retragere, Wozniacki. Formidabil lobul defensiv jucat de McHale. Câștigă un punct pe serviciul 2 al adversarei. Wozniacki nu a fost suficient de agresivă pe serviciul 2 al lui McHale. 2 puncte din 8 jucate. Acesta este al 3-lea din nou. Nu e grozav procentajul.
bine, nici nu e stilul lui Wozniacki. Nu caracterizează agresivitate. Agresivitate controlată. Asta e filozofia ei. Rare ori atacă din retur. E genul de jucătoare care pune mai întâi mingea în joc și apoi trudește. Aici are însă o șansă de break. O șansă pentru revenire. Da, face break-ul Wozniacki. 4 dintre cele 8 game-uri consumate au fost câștigate împotriva serviciului. E un meci tipic de FED. Ultima dată când a făcut break și-a pierdut imediat serviciul. Trebuie să fie mai îngrijită acum și să joace mai adânc cu primul. A câștigat foarte puține puncte pe primul serviciu. Îi intră serviciul în proporție de 78%, primul serviciu, dar câștigă cam jumătate dintre punctele jucate cu primul. E foarte puțin. Ratează tușa. Nu a fost rea ideea. A fost o gaură în armură acolo. Foarte inteligentă Wozniacki, o jucătoare completă din punct de vedere tactic. Mare fană a Martinei Hingis și mare joacă cam ca Martina.